Stars. Înainte să începem, vă rog să apăsați butonul de like pe clopoțel pentru a primi toate notificările. Vreau să vă spun că n-am mai pasat 2-3 zile pentru că m-a durut rău în gât. Acum mi-a trecut un pic și am zis să-mi las abonații mei fără un video. Da. 2 abonați. Suntem aici cu Crow. Nu o să vorbesc prea mult pentru că... Na. De ce da? E pe aici. Trebuie să fie pe... Opa! Timp, bă! Uite-ți parc. Da. Un Crow. Bine, nu știu să joc cu el. Runda a doua. Uite-ți un pic. Vreau puncte pe Crow. Vreau multe puncte pe Crow ca să-mi fac și eu de... Mamă! Mai trebuie și mie 4 meciuri și luam 150 de star points-uri, le punem pe Crow. Dar da. Jakey. Nu cred că e bună Jakey pe mapa asta. Deja să-mi pun scutul că mă puteam cu tine. Păcat că Crow n-are scutul la de infinite ori. Nu mai mă joc Crow. Deocamdată. E ceea că n-aud nici cine vine sau cine trage. Era mai ușor. Să mă bat cu eu. Ce faci, Bobby? Dai! Mam! Mamă! Pe bune! Jakey! Nu te cred! Bun, cum așa s-a fost videoclipul. Nu înțeleg că jucam mai bine, da. N-am cu cine. Nu. Cu Max. Spune papabul. Hâț. Mam. Ce fac? Cum? Mai bine fugeam. De unde mă loc 8? Bă.
Maxim OP. Văd că îl bate pe Bull. El primul îl bătea. El primul mă bătea cu 14 HP, da? Rușine. Dai. Nu mai da, stai cu minte. Tot trecem cu fetița tati. De ce stai după peretea? Ne să uit-o. Trecem cu unde fugi. E tu scroll. Mi-e frică. Uite-l, da. Uite, da, și-o trecem cu. Mi-e frică. Hâț. Ron. Uite, șelișchi. Doi. Iată. Pleacă. M-a bătut. Mam. Păi dacă nu vă fac eu acum, stai să vedeți. Nu mai stați. Sunt cam noob. Da. Sunt prea mic. Bă, să mai dă și mie gemuri. E totul. Uite-ți care pe care. Nu ies până nu fac 10 meciuri. Haideți. Cred că o să pun pauză și să revin după ce am făcut 10 meciuri. Hujun. Bun, meciul acesta să-l las. Pleacă! Dă-mi viața mea. Nu trebuie să dau ultimată. Dar mersi. Trebuie ricoșet omorât. Easy, double kill. Ce faci, putăița mea? Mai aștept un pic. Păi te-am lăsat. De ce nu m-ai lăsat în pace? Mort? Nu? E tăpă, scăpă. Bun, deci o să revin după ce fac 10 meciuri. Am revenit. Stați un pic. Hâjan. Bun, acum să luăm punctele. Iar o să dau pe Shelly. Pau. Am pregătit 3 cutii. Nimic și nimic. O să mai dăm 2 meciuri cu renumitul. Și o să încheiem videoclipul. Nu mai dau un meci ca să fie de 10 minute videoclipul. 10 minute și Hâjan. What? Hacker. Bun. Deci, dacă acesta a fost videoclipul, să nu uitați de like, de
de subscribe și de abonare. Și să apăsați pe clopoțel cel mai important, să primiți toate notificările.